În activitatea mea la cabinet, întâlnesc tot mai multe doamne care prezintă simptome emoționale asociate menopauzei și am observat că cele mai bune rezultate obțin doamnele care, pe lângă ședințele de consiliere psihologică, folosesc produsul naturist Menopausal Formula de la Calivita. Acesta este un complex de minerale, vitamine și extracte de plante recomandat de medici pentru menopauză. Calciul, vitamina D3, magneziu, borul, cromul și zincul din compoziție întăresc sistemul osos, prevenind osteoporoza. Antioxidanții care protejează celulele, vitamina A, C și E, beta-carotenul și seleniul măresc capacitatea de apărare a organismului față de boli. Datorită extractelor de plante din compoziție, este tonic asupra sistemului nervos, eliminând stresul, stimulează capacitatea fizică și psihică, întărește sistemul imunitar și protejează ficatul. Previne afecțiunile cardiovasculare, crește secreția de progesteron, elimină bufeurile, insomniile, iritabilitatea și depresia. De când îl folosesc și eu, bufeurile, insomnia, iritabilitatea și oboseala au dispărut și mă pot bucura de viață. Mă numesc Elena Moană, am 45 de ani și sunt psiholog clinician în orașul Balș.